Bună și bine v-am găsit la un vlog de-al meu. Sunt nou pe acest vlog și aș vrea să puteți să dați și voi câte un like. S-ar putea să apăreți și voi în acest vlog. Uitați aici pe 77722 8999 și aici pe Naufal. Dacă vreți, puteți să apăreți și voi în acest vlog. Dar din păcate acest server nu merge. Aici trebuia să fie spawnare de zone. Unul dintre voi poate știți jocul. Și am cele mai bune arme, în afară de katana. Am avut 200 de gold, dar nu am putut să le iau. Uitați aici. Iana Laxe. Dă-le, aruncă-le pe jos pe acolo, că o să le băgăm înapoi. Dar o să luăm și o să revenim. Din păcate n-am găsit niciun server de joc, dar ne vom juca pe Gambia. Miał żart się spać, da? Jak da? Sì, non puoi sorprendere. Sacando sorpresa.
Acum va începe joc pe bune. Oh, sniperei. La tine și-l tag. Din aer headshot. După ce îți face scorul 100, o să mai vede. Dacă dați să nu uitați să apăsați și butonul de like și ne vedem la un alt vlog. Aici să vedeți ce sniper e. Așa că închid și eu vlogul și ne vedem data viitoare.